Doamna Ludmila, bună ziua! Da! Da, eu vă deranjez! Doamna Ludmila, Doamne, sunt onorat să vă felicit în această mare zi! Deja sunteți a doua doamnă care astăzi eu o felicit, născută chiar de 8 martie! Aveți un noroc foarte, foarte mare! Vă înțeleg, doamna Ludmila, vă simt și eu emoțiile dumneavoastră, vă spun drept și să știți că meritați tot binele din lume. Și asta este puțin ce au putut organiza pentru copii, pentru dumneavoastră, copiii dumneavoastră, da, mai bine zis, fiica care vă iubește mult. De fapt, aveți un tezaur adevărat în casă, în familie. Vă înțeleg foarte mult durerea că sunteți departe, sunteți împrăștiată în lumea mare. Și vreau astăzi totodată să vă felicit, dar și să vă dedic o poezie pe care am scris-o cu mare drag pentru dumneavoastră. Din partea, o să deja vă dați seama, acum și vă spun la final, așa. Mămică, mereu ai fost al meu sprijin, chiar dacă erai la depărtare. Ai plecat de acasă când eram mică, să ne poți oferi un viitor mare. Chiar dacă foarte departe te-ai dus, pentru mine ai fost cea mai mare susținere în viață. 11 ani de zile lângă mama Nus, dar în toți acești ani am trăit cu speranța că mama va intra pe portiță, mă vei cuprinde strâns și îmi vei șopti. Că nu vei mai pleca niciodată, dar nu știu când visul meu se va îndeplini. Ești cea mai super mamă din lume, căci fiind în familie 4 copii, mereu am fost iubiți la maxim de tine și să ne susții pe fiecare în parte, știi. Iar astăzi vreau să-ți mulțumesc că numai tu, mămică dragă, ai ținut pumnii pentru mine strâns la toate încercările ce le-am avut în viață și niciodată singură nu m-ai lăsat. Când am dat greș în drumul meu. Acum sunt mare, deja o familie am întemeiat, mă pregătesc să fiu mamă și eu. Abia acum încep să înțeleg cât e de greu să fii mamă. Din tot sufletul te iubesc, ești cea mai scumpă, cea mai dragă. Astăzi e o zi foarte importantă. Astăzi ai venit pe lume, îngerul care mi-a dat viață, îngerul cărui mama îi spune. Ai fost mereu și sprijinul și sfatul blând, în toate etapele vieții mele, munca care ai depus-o an la rând, au cerut din partea ta eforturi grele. De aceea vreau să-ți urez multă sănătate, puteri cât mai multe să reziști acolo în grea străinătate, să nu ai niciodată ochii triști. Succes în toate ce ți-ai programat și vreau să-ți spun că sunt cel mai fericit copil. Îți mulțumesc că viața mi-ai dat, chiar dacă drumul vieții ți-a fost dificil. Astăzi sunt mare, sunt soție, se apropie ziua când și eu mama voi deveni. Dar când mă uit în ochii tăi plini de iubire, mă simt copilă în același timp. Vreau zi de zi în ochii tăi să te privesc, ce mi-aduc aminte de căldură și iubire. Te iubesc nespus și tare îmi lipsești. Îți sunt recunoscătoare pentru tot ce ai făcut pentru mine. În partea fiicei Mariana și ginerile Valentin, cu multă recunoștință pentru dumneavoastră, doamna Ludmila. Vă înțeleg tare mult durerea, durerea care o aveți, durerea, o sunt acum aici, în tot sângele meu. Vă înțeleg foarte, foarte mult că ați fost nevoit să părăsiți casa ca să îi ajutați tot pe ei, pe copiii dumneavoastră. Și vreau doar tot ce pot face este să vă încurajez, să vă îmbărbătez, să vă doresc și să vă doresc multă putere, rezistență. Mulțumesc. Și nu sunteți singură, chiar dacă acolo poate între străini vă simțiți singură, dar în viața asta sunteți cu cineva tare, tare scump. Mulțumesc. Și drag. Da. Ce vreți să-i transmiteți Marianei? Am tare mult și o alături. Marinică, mamă, știi că ești lumina ochii ei. Eu te iubesc din tot sufletul și îi mulțumesc, Valentin, că a apărut lângă tine și are nici sprijinie și are nici într-o bani. Numai când îmi pare rău că
în timpul de bază cânteță, eu leagă mai greu cu nicelul, am rușit să prind scup cu nicelul și ala, dacă nu... Doamne... Nu mă întoarce înapoi, dar mai aleg pe o toată colea. Câte durere, Doamne, eu vă înțeleg foarte mult. Doamna Ludmila, vă rog frumos, țineți-vă tare. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră, că le trebuie sănătoasă, frumoasă și puternică. Așa cred că a vrut Dumnezeu să fie, că nu m-am așteptat la asta și am ajuns. Nu, să fie bine. Mulțumesc, Marie, că mamă te iubești foarte mult. Nu m-aș face să nu ieși tu să nu mă suni și să nu mi-e mamă te iubesc, nu mă pot închipuiesc. Doamna Ludmila, vă rog frumos, fiți tare. Vreau să vă cânt și o melodie. Dacă mai puteți și aveți puteri să o ascultați, o melodie despre mama de Mariana Mihailă, frumoasă, tare, tare, tare. După ce ați vărsat lacrimile astea, vă va sta mai ușor, fiindcă s-a dus cu ele tot greu, toată durerea. Și după asta vă veți ușura și vă va sta mai ușor. Eu sunt cam plâncăcioasă la fiecare durere care o am, dacă nu plâng, parcă îmi pare, nu știu, singur din lacrimile, nu mă stărui să nu plâng, dar dacă vin singur din lacrimile, eu vă înțeleg. Eu tot așa, eu tare bine vă înțeleg. După asta stăm mai ușor, mergem înainte, n-avem încătră. Mergem înainte. Bine, da. Sunt alături adânsă, sunt cuprinsă, să-i drăgănesc pe celul și ala, că-i mărișor, Doamne. Doamne, la toți copii oameni sănătate și la mie copii, am patru și mulțumesc de cum sunt. Mulțumesc și îmi cer iertare înaintea lor, că scuze că n-am fost lângă dânsă, că le-a fost cel mai greu. Mai ales cu Mariana, că îmi bla din casă în casă. Cea mai frumoasă melodie pentru dumneavoastră, doamna Ludmila. Cea mai scumpă pe pământ, ce trăiește în al meu gând. Cea mai sfântă în viața mea, ești doar tu, măicuța mea. Când e sufletul rănit, măicuță dragă, eu te strig. Vreau să-mi știi durerea mea, Alina-i mamă. Inima mă-nchin în fața ta, dragă mamă. Nu știu cum să-ți mulțumesc, scumpă mamă. Iartă-ne de am greșit, sfântă mamă. Te iubim la nesfârșit, dulce mamă. Cel mai sincer și mai blând e al mamei scump cuvânt. Cea mai sfântă în viața mea ești doar tu, măicuța mea. Iartă-ne că sfatul tău nu l-am ascultat mereu. De uitam povața ta să ne iei, măicuța mea. Mă-nchin în fața ta, dragă mamă. Nu știu cum să-ți mulțumesc, scumpă mamă. Iartă-ne de am greșit, sfântă mamă. Te iubim la nesfârșit, dulce și frumoasă mamă. Doamna Ludmila, eu îmi cer mii de scuze. Îmi cer mii de scuze. Mă scuzați că v-am făcut să lăcrimați. Eu vă înțeleg tare bine. Vă înțeleg durerea și
N-am trecut prin așa ceva, dar încerc să-mi dau seama și sprijin sufletul dumneavoastră. Și... Este o viață foarte grea. Așa. Astrește. Totul va fi bine. Am înjuit cu chinii, cu toată greutatea, cu toată...